Hai și câteva vorbe adevărate din partea mea, Tonal de la Craiova, și pentru Tomel, omul care nu doarme niciodată, omul cu cel mai mare caracter, omul care n-a căzut și nu va cade niciodată, omul care s-a ridicat de la pământ când a fost lui cel mai greu, alături de copilul și de familia lui. Doamne, cu cam și puțin noroc, Doamne, am să mă ridic la loc. Doamne, să-l arăt dușmanilor, Doamne, că tot eu sunt șeful lor, că tot eu sunt șeful lor. Of, lume vale. Auzi, Doamne, n-am vândut, n-am cumpărat și pe nimeni n-am trădat. Of, dar eu vă spun tuturor, stați cu minți nebunilor, Tomele nemuritor. Doamne, îi primeam în casa mea, Doamne, le dam de mânca și mea, și la urmă mă râdea. Au ce spune Tomel? Băi, nene, dar jur pe fericirea mea, că nu mai cred în nimenea, doar în familia mea, copiii și nevasta, care ei este în forța mea. Doamne, este o vorbă și mai mare, omul cu noroc nu moare. Doamne, omul cu noroc nu moare. Ia-uzi, Tomele, Doamne, la fiecare colț de stradă câte un dușman așteaptă. Doamne, și râde de bucurie, Doamne, la necaz ca să mă știe. Doamne, dar este o vorbă ca jupânii, nu mor caii când vor câinii. Doamne, nici câinii când vor stăpânii. Am și de la David, de la Broscoi, și din partea lui Alex, pentru cel mai dulce tată, încă două vorbe. Ia auzi. Taică, lângă geam stau și mă ascund și te-aud, taică, plângând. Of, Tomele, a venit și rândul meu să te răsplătesc și eu. Tomele, caută prin buzunare, ia-ți vreo 10 milioane, ia-ți de acolo cât ai vrea, că tu ești puterea mea. Of, că tu ești puterea mea. Să-ți dea Dumnezeu sănătate la copiii tăi și la familia ta și la tot ce iubești.